Salut și bine v-am găsit la primul episod din Skylines. Ne-am făcut și noi orășelul nostru, așa cum spune și titlul, de astăzi suntem primar în orașul Băicoi. Încercăm să facem un oraș Băicoi mult mai, cum să zic, mai futurist și mai dezvoltat. Pentru cei care nu cunoașteți jocul, trebuie să construim și să manageriem un oraș cât mai bine. Astfel că, ce pot eu să vă arăt în prima fază? Aici avem un info views despre fiecare, despre trafic, apă, numărul de hoți, cazuri de incendii, bani, absolut orice. Aici avem levelele. De fiecare dată când atingem un anumit număr de populație, ni se deblochează mult mai multe chestii. Nu știu, uite, spre exemplu, după ce o să atingem 400, o să putem face groapă de gunoi, centru medical, școală și așa mai departe. Aici, în partea de jos, bine, lângă numele orașului Băicoi, avem ce ni se cere, ce ne cere populația, orașul. De exemplu, în momentul acesta este nevoie de zonă rezidențială. Asta o să facem prima dată, pentru a veni oamenii să se mute în case, după aceea vom face zonă comercială și zonă industrială. Păi, începem cu un buget de 70.000 de euro, sper să ne ajungă. Jocul l-am pus pe pauză pentru a putea să construim și noi câteva chestii la început. Cum am gândit eu să fac aici? Păi, aș fi tentat să dărâm drumurile astea de aici, copacii, dar nu știu cum să fac treaba asta. Cred că nu pot. Ia să, poate pot să construiesc pe stele. Cred că aș putea să construiesc pe stele. Hai mai întâi să facem noi un drum. Până unde să vine. Că nu putem nici să ne întindem foarte mult cu cheltuielile, că nu avem bani la început. De asta mă gândesc să facem prima oară, să-l facem așa micuț, odată. Bun. Și nu, hai să mergem doar pe partea asta la început. Că nu știu cât ne permitem noi din punct de vedere al bugetului. Hop, stai că mi-am prins degetele puțin prin comenzi. Ok, asta ar fi o dată. E și el drept, să zicem. E drept și nu prea, nu? Nu, cred că e drept, zic eu. Sper. Nu știu cum să-mi dau seama dacă e drept. Hai să mai facem aici încă unul. Perfect. Și hai să facem și o a treia zonă de aici. E egal? Este egal. Perfect. Nu prea e prima oară când joc jocul ăsta. Deci nici măcar nu l-am încercat. Decât din ce am văzut și eu pe la alții cum se joacă. Încerc să-l descoper. Aici avem autostradă. De aici o să ne vină oamenii. Avem niște semafoare. Am înțeles că la un moment dat poți să controlezi și semafoarele și sensul de mers pe străduțe. Asta deja implică foarte multe. Momentan avem o stradă principală cu două sensuri. Nu? Da, un sens, două sensuri. Aici la fel, stradă cu două sensuri și să facem și zona de case. Hai să facem zona de case aici. Ok. Cred că pot să folosesc. Da, pot să folosesc asta să-mi selectez eu cât anume vreau să fac casa. Asta ar fi a doua porțiune. Aici între aș păstra totuși o porțiune de maga. Nu, de fapt e urât să fac magazin pentru că s-ar putea să se oprească mașinile pentru magazine și nu e ok. Bun, hai să punem și niște magazine, unde să le punem? Aici la stradă, cum s-ar spune. Ok, că avem nevoie de ele. Aici am putea să punem încă o zonă de genul. Și hai să facem o stradă și în stânga. Nu știu, eu intenționez să fac aici zona aceea de case, blocuri și pentru că văd foarte mulți copaci și mi se pare foarte mișto. Iar aici în dreapta vreau să fac zona industrială. Pentru asta ne trebuie încă un drum de acces. Hai să-l facem până aici momentan, că trebuie să fim foarte atenți cu bugetul pe care îl avem. Drumul ăsta cred că putem să ne ducem cât mai mult cu el, să-l facem și drept eventual. Perfect. Cred că v-am amețit puțin pe aici pe hartă, dar îmi văd și eu. Și nu l-am făcut drept, e cam strâm, nu? Bine, cred că e așa și din cauza faptului că eu sunt de nivelare. Am înțeles că pot să fac, să regleze nivelările astea, dar nu mă bag eu acum pentru că oricum nu văd că n-am acces și sigur nu mă descurc în momentul ăsta în care mă aflu acum. Facem aici două zone industriale și cred că ar ajunge asta. Bun, hai să ieșim de pe pauză și să vedem, dăm pe repede înainte să vedem dacă își construise cineva casă pe aici și ce ne-ar mai trebui până un alt. Bun. Hai să-l dăm pe viteză normală și între timp să mai facem noi niște drumuri. Nu, hai să băgăm. Aha, asta am uitat.
Hai să facem apă, sursă de apă și de canalizare. Avem lacul de abia în partea asta. Bun. Hai să zicem că aici ar fi canalizarea, iar apa ar trage-o din partea, nu știu, din partea asta, ca să nu fie chiar una lângă alta. Și acum, de aici, de la apă, ar trebui să venim cu o conductă. Cred că ne întindem prea mult și nu ne ajunge. Cred că ne lungim noi aiurea. Bun, hai să venim așa să facem frumos. Și costurile sunt cam măricele. Tragem o porțiune pe aici. Bun, este suficient. Și o porțiune aici, încât să ne acopere cealaltă suprafață. Bun. Mai avem o nevoie de apă și pe zona asta industrială, așa că vom face treaba asta. Iar pentru curent, pentru început vom folosi aceste eoliene. Vom pune una aici pentru că are nevoie de curent, una aici și vom pune una, aș vrea eu, aici pentru a acoperi toate necesitățile și să nu pun chiar în zona rezidențială pentru că voi avea reclamații gen prea mult zgomot și așa mai departe. Cred că aici am omis să fac o chestie, să vedem. La apă ar fi trebuit să duc o conductă și aici de canalizare, nu? Ia să vedem. Bun, acum avem și canalizarea cum trebuie. Hai să revenim să vedem cum se manifestă. Da, uitați, din cauza că nu aveam canalizarea pusă, deja aveam reclamații de deșeuri. Cum, nu-i ajunge curentul la asta? Nu cred. A, nu-i ajunge. Înseamnă că am pus-o cam greșit. Ia să, pot să dau, nu. Pot să dau totuși click pe asta și să o mut. Da, uite, aș muta-o aici pentru a acoperi toată zona, deși, na, nu o să le convină celor care au zona asta de aici industrială și ar trebui să pun una. Nu știu unde să pun că să acopăr toate necesitățile. Hai să pun una aici, că momentan nu îmi permit altfel de energie decât asta. Și să o pun pe asta aici, care iarăși va dezamăgi puțin oamenii, dar nu avem încotro, sunt niște necesități. Bun, văd că orășul nostru, zona noastră rezidențială începe să prindă viață, avem și câteva magazine aici. Stăm bine momentan. Și încă mai avem bugete, să vedem cum se descurcă, să dăm puțin pe repede înainte să vedem ce, cum evoluează. Momentan avem, suntem pe minus cu 483, 481. Oamenii, văd că mi-au plecat doi, nu înțeleg ce nu le convine. Da. Cred că știu ce ar trebui să fac. Ar trebui să măresc puțin zona rezidențială pentru că este foarte mică. Cred că acum ar fi suficient încât să începem și noi să mișcăm ceva pe aici. Mai punem puțin în zona industrială și prin partea asta. Bun. Apa am tras aici. Aici avem curent momentan pe eolian. După ce vom trece și noi la un nivel mai mare, vom putea să mergem și pe stâlpi și pe cu totul și cu totul altceva. Ce asta? Use coal to produce electric heavy pollution. Deci asta trebuie pus undeva în afara orașului pentru că creează și zgomot și poluare. Ne costă 19.000 la început și 560 întreținere upkeep, ok. Dar mai avem până acolo, cred că ne-o dă la un level mai superior. Văd că încep să vină și mașinile. Drumul e ok, ia să vedem că ne-a eliberat aici la InfoViews. Electricitatea, toate casele au curent, apă peste tot. Casele care le-am în prezent au apa la maxim, curentul la maxim, oamenii sunt fericiți. Pe zona comercială, pe zona rezidențială nu sunt fericiți, nu înțeleg de ce, cred că e foarte mică, dar ăștia nu sunt fericiți, nu înțeleg de ce, cred că din cauza eolienilor, dar avem timp să ne dăm seama. 28. A, da, uite că își revin și încet încet din cauza că era zona rezidențială mult prea mică. Putem să vedem și vântul, dar nu prea mă interesează momentan. Traficul, da, traficul este lejer mai mult decât lejer.
Momentan orășelul nostru începe să prindă trafic rut. Nu, e ok. Oh, super, strada e destul de luminată. Ia ce avem aici, niște stâlpi de iluminat public. Ok, avem și nume la străzi, văd. Oriental Street. Bă, băicoiul ăsta începe să prindă formă. Oh, avem și nume la străzi momentan. Văd că s-a făcut noapte. Două secunde. Ia să vedem. Avem nevoie de zonă comercială. Ne cere lumea. Păi, în cazul ăsta, hai să punem noi pauză puțin și să vedem cum facem cu drumul. Momentan, traficul e lejer pe aici, deci nu avem de ce să ne facem grijă. O să merg tot pe ideea asta. Să fac străzi paralele. Nu știu, mi se pare mie mult mai ușor și cred că e mult mai eficient. Străzile sunt cu sens unic, asta e perfect. Ce ar fi interesant pentru a preveni anumite chestii ar fi să fac o stradă care să le împreune, să le traverseze pe astea toate. Dar nu mă lasă pe mine să fac pe aici, e spațiu deja ocupat. Dacă mă ajuce puțin așa și să vin... Să vedem dacă suntem bine aici pe partea asta. Ok. Și acum n-avem decât să unim asta cu asta. Asta cu asta. Bun, și acum oamenii au acces pe toate părțile posibile. Nu ar mai trebui să fie probleme. Deci aici ar trebui să n-am probleme cu traficul mai niciodată. Hai să mai construim aici câteva străduțe. Opa, o să ne cam dea jos o clădire. Nu dau seama de ce, dar se pare că am construit-o eu prost. Avem zona asta. Op, greșit. De ce nu mă lasă să unesc cu asta? Din... A, eu trăgeam din asta, cred, nu? Nu, nu mă lasă să construiesc din cauza zonei ăștia, ok. Stai că nu e bine, nu e bine deloc. Păi, hai să dăm, să demolăm asta. Știu că nu o să le convină. Hai să... Practic să anulăm zona asta. Și acum cred că ar trebui să putem construi, nu? Sau? Nu înțeleg de ce nu mă lasă să construiesc. A, ar trebui să o continui în primul rând. Ok, hai să o continuăm până aici, să fie... A, nu avem bani. O, asta nu e bine. Din câte știu, pot să mă împrumut... A, nu pot să mă împrumut la levelul ăsta. Bun, hai să scădem noi costurile pentru curent momentan și costurile pentru apă. Totuși nu sunt la nivelul la care să consumăm chiar atâta apă. Și hai să-i dăm puțin pe repede înainte să vedem și ce se întâmplă, cum evoluează. Suntem pe plus momentan cu 140, 165. Bă, crezi, uite și populația se mărește, lumea e fericită. Traficul e lejereanu, adică i-am ușurat foarte mult cu ideea asta pe care am avut-o să fac strada aceasta paralelă cu cea principală. Magazine sunt cam puține. Ia să vedem ce mi se cere aici, zonă industrială sau de birou și zonă rezidențială, de asta de case. Tweet-urile ăștia nu prea mă interesează. A, că străzile acum au un nume. Și am trecut la Little Hamlet. La nivelul dânii s-au deblocat groapă de gunoi, servicii de salubritate, de educație și de sănătate și de educație. Iar la salubritate avem doar o groapă de gunoi. Groapa de gunoi, din câte știu eu, mamă, și aici mă enervează foarte mult întunericul. Dar încercăm să ne descurcăm și pe întuneric. Pentru groapa de gunoi, cred că ar trebui să am drum, ia să vedem. Bun, și am putea să o punem cât mai departe, asta înseamnă... Stai așa, că înseamnă că nu prea pot să... A, ba da. Dar de ce nu pot să pun aici? Slip, slope to steep. Aha. Avem de nivelare. Cum pot eu să fac de nivelare asta? Că nu știu. Sincer să fiu, nu știu cum aș putea să fac de nivelare asta. Cu asta oare? Ia să vedem. Nu. Nu, cu asta o anulez construcția. Nu-mi dau seama cum pot să anulez. A, uite aici l-aveam. Dar îmi trebuie să ajung la populație de 1400. Bun. Atunci abordăm altcumva. Dacă o punem aici, nu o să fie ăștia fericiți. Hai să punem groapa de gunoi
Totuși vreau să o pun aici, dar nu mă lasă. Bun, hai să o punem aici unde avem voie. Și toate mașinile care vor veni să descarce gunoiul vor trebui să vină pe aici, deci ar trebui să fie ok. Drumul e cu două benzi. Bun. Hai să le unim și la băiții ăștia aici drumul. Avem totuși o străduță de legătură între. Perfect. Și aici am putea să mai ducem încă o stradă pentru eventualele... Nu știu, îmi place să merg pe designul ăsta momentan. E să vedem, avem 15.000. Hai că am ieșit puțin din gaură, doar că nu avem curent. Stați puțin că nu e bine. Nu prea avem noi curent în zona asta. Trebuie neapărat să... Hai să punem pe asta aici, ok? Va trebui să facem rost de bani pentru a o cumpăra pe asta vreo 19.000. Bun, hai să lăsăm așa, să dăm pe repede înainte, să vedem ce se întâmplă. Oricum, începe să prindă culoare, să arate a orășel. Perfect. Păi deja începe ca să-mi placă meseria asta de primar în Băicoi. Funcția, de fapt. Uite, aici sunt mașinile care se opresc la magazine. Ok, arată bine. Sper că sunetul nu e prea tare de la joc. Dar atunci când dau zoom, îmi dă și sunetul real. Ia uite. Eolienele ăștia stau cam în plus, doar că e cea mai eficientă metodă pe care o am acum la îndemână și cea mai ieftină și eco în același timp. Copăcii ăștia sper că nu-i deranjează, nu? Nu, că le fac și lor umbră la căsuțe, e frumos. Frumoasă zona asta, ce să mai... Și aici lăsăm industrialul, că... Na. Ce avem aici? Noi... low. Bă, e bine, nu avem sunet foarte mult, aici e cel mai zgomotos. Aici, în zona eolienilor, e zgomotos și aici în zona industrială. Deci de asta am ales să separ zona rezidențială, unde vor sta oamenii, de zona industrială, cu fabrici și așa mai departe. Pentru că aici e foarte mult zgomot și aș fi avut foarte multe reclamații dacă făceam treaba asta aici. De asta, după ce o să pun instalația electrică asta pe stâlp, cu ajutorul power plant-ului, nu voi mai avea zgomot deloc în zona asta. Sper eu, cel puțin pentru o perioadă. 14.000, bă, stai că nu prea putem noi să dăm înainte așa. Hai să lăsăm să meargă normal, să punem... Mamă, spitalul ăsta o să ne sece 10.000. Nu, hai să nu punem spitalul momentan. Avem nevoie de zonă rezidențială mai mare. Bun, hai să facem... Mai facem aici o zonă rezidențială. Perfect. Facem și aici. E, și aici mă gândeam eu să bag niște magazine și pe partea asta. Adică să am pe partea asta magazine și să am și pe partea asta, oare nu? Nu, hai să bag magazinele. Hai să facem totuși zona asta plină de magazin, să fie așa un fel de centru comercial la ei în cartier. Nu știu dacă e prea mare, dar cu siguranță o să se bucure. Să facem și zona asta de rezidență, umplem și pe aici gulurile astea. Și să așteptăm să vedem dacă se populează și cum decur lucrurile. Hai să mai băgăm și niște zonă industrială prin partea asta. Ne-ar ajuta foarte mult să ne ridicăm financiar. Pentru că după aceea, veți vedea, putem să controlăm chiriile, să le luăm chirii cât vrem noi. Tweet-urile ăștia nu prea le citesc eu tot timpul. Apartamentul de Rising is the demand is high. Că sunt chiriile prea mari. Ia să vedem cât de mari sunt chiriile. Unde sunt taxe. Hai să dăm chiriile mai mici. Dăm chirile la 5, cu toate că o să ne scadă bugetul, dar vin mai multe persoane. La magazine le lăsăm tot la 5, iar la zona industrială undeva la... Hai să mergem tot pe 5 momentan. Ca să sporim puțin, să încurajăm oamenii să se mute și magazinele să se deschidă. Wow, un detaliu foarte important, am tras apă. Am omis detaliul ăsta, hai să vedem pe unde îl tragem noi. Hai să avem pe aici o conductă. Perfect. Bun. Și hai să tragem una de pe acum ca să nu mai stăm cu grijă aici. Dăm cu una și pe partea asta. Și acum să vedem curentul. Aici ajunge curentul, aici ajunge... Băi, ok, pe curent momentan ne descurcăm. Nu avem consum foarte mare, să vedem pe electricitate. Producem 23 și se consumă 14 momentan, deci suntem chiar bine. Hai să mai punem una totuși de siguranță aici, unde doar să fie centru
unde să fie centru comercial cu magazine și acum ar trebui să producem mult mai mult curent. Perfect. Îi dăm și cu play. Hai să dăm pe repede înainte să vedem ce se întâmplă. Bă, arată bine, de ce să vă mint. Arată foarte bine momentan. Bun, hai să îi punem noi pauză aici și ne... Oh, ziceam să îi punem pauză. Bun. Cam până aici am reușit să facem noi în episodul de astăzi. Asta e mini-orășelul Boicoi. Sper eu să ajungă o metropolă. Și ne auzim data viitoare. Lăsați-mi în comentarii dacă vă place seria asta și dacă vreți să fac mai multe episoade în continuare sau ne oprim aici, să îngropăm jocul. Mie cel puțin îmi place, nu știu, e foarte atractiv și nici nu-mi dau seama când trece timpul. Nu uitați de un like, de un subscribe, Discord în descriere, Instagram-ul și ne auzim data viitoare. Salut!